A mai trecut un an din viața ta, un fir de praf pe-al veșniciei calendar. Fără de rost, câți nu au trecut așa și câți încă vor trece iar și iar. Privind în urmă la trecutul tău, acum la hotarul dintre ani, fii sincer, ce ai făcut mai mult, bine sau rău? Ești prieten cu Iisus sau ești dintre dușmani? Privește, amice, câți ani au trecut, fără de rod și fără niciun rost. Atâta har în viață ai avut, dar ce nepăsător mereu ai fost. A mai trecut un an din viața ta și nu știi anul care vine ce aduce. Poate ți-e ultimul și atunci te va întreba stăpânul, ce-ai făcut pentru cer, amice? De atâtea ori trecuta prin grădină, de atâtea ori vierul te-a săpat, puteai de mult să fii tăiat din rădăcină, dar ani și ani el tot te-a așteptat. Mai trece iarăși, Domnul să-și culeagă din tine roadele ce le-a așteptat. Ce dai tu astăzi, frate, soră, dragă, cu ce mergi înaintea lui, te-a întrebat? A mijlocit Iisus atâția ani și ani. De câte ori n-a fost cu el dușmani, cât el n-aduce în dar mântuirea. E timpul astăzi pentru cercetare, e timpul astăzi ca să te trezești, se poate că e ultima strigare. Nu crezi că e vremea totuși să rodești? Oprește-te și uită-te înapoi. Ce ai adunat e goană după vânt. Curând te duci de aici cu pumnii goi, căci nu poți moșteni acest pământ. Avut ai parte poate de întristări, de lacrimi, despărțiri, dezamăgiri, avut ai poate parte de încercări și zici că n-ai motiv de mulțumiri. Poate ai pierdut din casa ta un suflet drag și dorul și durerea te răpune, căci nu mai pășești al casei prag, aproape nimeni și amarul n-ai cui spune. A mai trecut un an, poate prea greu, ai fost sărac, lipsit și necăjit, dar nu uita că în cer la Dumnezeu e totul cântărit și chipzuit. Balanța lui este de-a pururi dreaptă, căci el din veșnicie e drept și sfânt și după ani de viață zbuciumată îți va aduce iar soarele blând. Mai bun e plânsul la început de cale, mai bine la început cerul cu nori, căci după nori e întotdeauna soare și după toate întotdeauna zori. Fă-ți astăzi, dar, bilanțul vieții ce-a trecut și pune în cumpăna cea dreaptă, căci după tot ce în viață ai făcut, vei ști chiar după ce soartă te așteaptă. De-ai fost mereu cu Domnul în părtășie și în calea Lui tu zilnic ai umblat, așa vei moșteni cu El o veșnicie, acolo în cer, în marele împalat. Dacă ai fost pâine pentru cei flămânzi și mamă, tată pentru cei orfani, de-ai fost o alinare pentru suferinți și mângâiere pentru cei sărmani. Vei fi cu Domnul cer o veșnicie, copil de Dumnezeu te vei chema și partea ta va fi în bucurie, la masă cu Iisus în veci vei sta. A mai trecut un an, cu rău, cu bine, ce aduce următorul nu pot ști, deci pregătește-te că în anul care vine se poate că din slavă Iisus va reveni. A mai trecut un an, privește înainte, în urmă e povară, ce aproape te-a răpus, în fața ta e Domnul, al nostru drag părinte, speranța ce de viacur, el soarele Iisus. A mai trecut un an,
Ajută-ne, Stăpâne, să fim de acum măcar precum e voia Ta. Nu-ți cerem bogăție, nici belșug de pâine, ci Duhul Tău cel Sfânt în noi de-a pururea. Amin.